Și o să vă prezint acum o aplicație care nu știu în ce măsură are legătură cu SEO și cu PPC, dar are legătură cu traficul de calitate. Și munciți toți sau pentru clienți sau pentru site-urile voastre să aduceți trafic și ajungem la curată de conversie de 1 sau de 2%. Ce se întâmplă cu restul 98%? Am avut shop online, pentru că spun că eram marfa de la 7 seara când terminam jobul până la 11 noaptea, începeam să coletez și livram comenzi, comunicam cu clienții și am luat parte la tot ce înseamnă proces de vânzare, proces de supply chain, sell online și after sales sau cum se cheamă? Remarketing, retargeting, cum vreți să-i spune. Are problemă sau nevoia pe care pe care mi-a declanșat-o business-ul ăsta a fost faptul că nu știam ce fac vizitatorii mei pe site. Și chiar dacă aș fi știut, nu aveam cum să comunic cu ei. Să vă dau un exemplu. Acum 4 ani de zile sau 3 ani și jumătate mi-am cumpărat Xbox de la EMAG. 2 săptămâni de zile primesc newsletter, Xbox în titlul, l-am deschis instant. Era de interes pentru mine conținutul newsletter-ului, Xbox la reducere. Nu, ce relevanță are pentru mine? Îmi cumpăram Xbox, îmi cumpărasem acum 2 săptămâni de zile. Aveam nevoie de controller de Xbox, de jocuri de Xbox, de orice altceva. Aveam nevoie de o comunicare personalizată. Plecând de la nevoia asta, pe care eu am simțit-o ca și owner de shop și ca și end user, am dus să fac un agregator de produse care să poată să recomande niște produse relevante vizitatorilor. S-a dovedit a fi un pic mai greu decât credeam, motiv pentru care m-am apucat să dezvolt softul de targeting pe care să-l vând third party. Softul de targeting care acum a ajuns la varianta a doua, eu o să vă arăt acum varianta beta a lui, pentru că pe varianta beta avem date. Varianta V2-ul va fi lansat luni. Două secunde. Asta e pentru un client. Atenție, varianta beta nu are decât raportare. Voi nu puteți să faceți nimic, facem doar noi. Astea sunt raportele pentru un client din zona de fashion, care are 6.335 de abonați monitorizați, are o rată de conversie pe trigger de 14% și o rată de conversie pe newsletter de 6.35%, pe un trafic total generat de 1.000 de vizitatori. Cifrele sunt foarte bune, vânzările totale fiind de 23.000 de lei în ultimele 30 de zile, în condiția în care 4 zile nu s-a întâmplat nimic. Au fost sărbătorile, n-a cumpărat nimeni, nimic online. Bun. Ce face jucăria noastră? Se implementează la fel ca Analytics, un cod de JavaScript, niște eventuri, niște funcții de callback, implementarea durează 40 de minute. Ce ne permite să facem? Ne permite să definim niște pattern-uri la utilizatori și ulterior, dacă îi avem în bază de date, să comunicăm cu ei personalizat. 1. Cel mai simplu pattern. Ai venit în site, ai adăugat în coș, nu ai finalizat comanda. Mail. Salut. Ai uitat un produs la noi în coș. Utilizatorii pot să decide dacă dau un discount, un incentiv sau nu, clienții, dacă dau un incentiv sau nu dau un incentiv. Asta e cel mai simplu trigger pe e-mail. Al doilea, utilizatorii vin în site, văd 10, 15, 20, 30 de produse, dar nu fac nicio acțiune. Ce faci tu ca owner de shop în momentul respectiv? Nimic, îl lasă plece. Noi identificăm care e range-ul de preț, care e brand-ul de produse la care se uită, căutăm în bază de date a site-ului pe cele mai relevante, le băgăm între mail și le trimitem. Conform experienței tale pe site, considerăm că astea ți se potrivesc. Asta înseamnă trigger pe e-mail. E-mail trigger convert și au conversia de 19%, de 13,99%, 14% pe ultimele 30 de zile. Dar nu doar asta. Să avem și niște rapoarte mai jos. Scuze, mă descurcăm. Cu ce tipuri de mail am trimis și ce rate de deschidere au fost. Comunicare personală, introducem nume, în titlu introducem categoria sau produsul de interes.
rată de deschidere unică 46%, deschidere totală 85% pe 1800 de mail-uri. Ratele astea de deschidere nu cred că le are nici mai mult în campania lor. Rată de click 51% totală din deschiderile unice, rată totală de click 122%, total comenzi generat 115, valoare 23.256. Aici o listă de triggere, card saver, return policy. Bine, ele sunt prezerul că acum sunt, exportăm datele din varianta beta și le introducem în V2. Ce înseamnă return policy? Înseamnă că un client vine pe site-ul tău și își vede termenii și condițiile, vrea să vadă cum se returnează un produs, vrea să vadă ce condiții poate să cumpere. Ce faci în momentul în care vede chestia asta? Nimic. Cel mai bine îi faci și trimiți un mail pe care îi transmiți, stai liniștit, poți să cumperi, plătești cu cardul, dacă nu ți se livrează în termen de, sau dacă nu ți îți place produsul, poți schimba, îl poți returna 30 de zile, îți dăm bani înapoi. În felul ăsta comunici personal cu el și îl faci să cumpere. Ce înseamnă top 3 email? Înseamnă acele produse pe care tu le-ai văzut sau care ai interacționat, sau produse similare pe care eu ți le fac într-un mail și ți le trimit. Salut, știu că îți plac astea, cumpără-le, ai 5% discount, cumpără-le chiar acum. Not open top 3 sau not open card saver, în momentul în care ei nu au deschis un newsletter, un trigger, în momentul ăla noi le dăm un reminder. Mai ai 24 de ore să folosești codul tău de reducere la produsele noastre. Și mai avem ceva interesant aici, newsletter banner. Newsletter banner, care înseamnă, de fapt, personalizarea newsletterului la nivel de individ. Astea sunt bannerele, făcute fix pentru clientul nostru, sau făcute de client. Bannere pe care le vede orice utilizator care nu are istorie. Sunt cele mai relevante 7 produse din site. Însă, în momentul în care schimbăm adresa, da, să văd numele clientului, e în regulă, produsele s-au schimbat. Sunt produse ce urmează sau ce intenționează să fie achiziționate de ID-ul de mail respectiv. Lucrurile stau simple. Coduri de JavaScript, coduri de HTML puse în newsletterul vostru, generează bannere populate dinamic cu produse pentru fiecare ID. Dacă eu vreau cămăși, de ce îmi trimiți pantalon? Acum o săptămână de zile am fost la tine pe site și am zis că vreau cămăși. Am vizitat 30 de cămăși, Ralph Lauren, de ce îmi trimiți pantalon? Vreau cămăși. E simplu. Îi oferim utilizatorului ce are nevoie. După acest test, acest MVP pe care l-am făcut cu retargeting, asta fiind, m-am spus, varianta beta, a apărut o nevoie. Nevoia să comunicăm puțin mai mult cu utilizatorii. Ce înseamnă puțin mai mult? În felul ăsta, pe e-mail și pe SMS, comunicăm doar cu cei pe care avem în baza de date, sau cei care au cont, sau cei care se abonează la newsletter. Asta înseamnă pentru noi un trafic de 15-20%, 25% maxim. Ce facem cu restul 75%? Ce facem cu restul 75% din trafic? Cum comunicăm cu ei? Prin remarketing de la Google și de la Facebook, cu rate de click de 2% și rate de conversie de 1,5? Am altă propunere. Să comunicăm cu aceste triggere, cu aceste mesaje, pe care triggere, cum sunt triggerele pe e-mail, să comunicăm însă live. În momentul în care ai intrat la mine pe site, ai uitat un produs în coș sau nu l-ai cumpărat din diferite motive, cel mai mare motiv e prețul. Deci 90% din caz consider că e prețul motivul pentru care ne-l cumpărăm. Și în momentul în care ai venit, ai uitat un produs în coș, intri iarăși săptămâna viitoare, știu cine ești, îți dau un mesaj pe care îți transmit chestia asta. Salut, ai uitat produsul la mine în coș, cumpără-l, acum ai transport gratuit, sau știu că ai văzut 15 produse, ăsta îți place cel mai mult. Din punctul nostru de vedere, ți se potrivește, ai fi shipment, cumpără-l acum. E valabil, sau campania e valabilă doar pentru tine. Comunicăm personalizat cu fiecare parte. Noi am testat triggerele astea live pe unul din clienții noștri de fashion. Am reușit să afișăm mesajele la 30-35% din trafic și am avut o conversie de 5%. Dacă scalăm chestia asta, ajungem la o dublare a vânzărilor site-ului. Ca să dau exemplu, site-ul ăsta care a vândut în ultimele 30 zile de 24.000 de lei, are vânzări de 40-50.000 de lei pe lună și o bază de date de 10.000 de abonați la newsletter. Și noi am adus în plus 23 sau 24 de mii de lei. Doar prin e-mail și doar prin banerele dinamice, nu și prin mesajele live. Mai face ceva interesant, vă mai permite, celor care lucrați cu stocuri,
Să știți ce fac utilizatorii voștri, să le dați, să încercați să lichidați stocurile într-un mod inteligent. Spre exemplu, faceți o interogare și simplă. Vreau să văd toți abonații mei sau toți utilizatorii mei care au văzut categoria Rocky cu prețuri peste 300 de lei și nu au cumpărat în ultimele 60 de zile sau în ultimele 30 de zile. Vă creează un segment de abonați, de utilizatori și vă permite să comunicați direct și personal cu ei. Acest un mail frumos, un trigger, l-ați trimis, toate mail-urile la noi pleacă cu timp optim. Dacă eu deschid newsletter-ul la 7 seara pe tabletă, la 7 seara îl primesc, nu îl primesc la 12 noapte. Dacă Cosmin aici de față deschide la 9 dimineața pe iPhone, la 9 dimineața îl primește optimizat direct pentru iPhone. Segmentă și mai face o chestie foarte interesantă, abonare dinamică. Sunt pe site, nu știu nimic despre tine, știu de ce vrei să faci, știu pe ce categorie te duci, ce produse vrei să vezi. Motivul care, în momentul în care te întreb dacă vrei să ne prietenim, lasă-ți adresa de e-mail și primești cele mai relevante produse pentru tine din categoria, și aici avem categoria de interes pentru utilizatorul respectiv. Deci dacă eu sunt pe categoria de cămăși, sau sunt pe la redut pe cămăși, poate că la azi, atunci mesajul de abonare pentru mine e fix raportat la categoria mea de interes. Hai să ne prietenim, lasă-ne adresa de mine și îți dăm cele mai potrivite produse pentru tine din categoria de cămăși. Și în momentul când îi trimitem newsletter-ul sau trigger-ul, email-ul, îi băgăm și un cod de 5% reducere. Șansa ca utilizatorul să cumpere crește de 30 de ori. Dacă rata de conversie standard e 1, așa poți să duci la rata de conversie de 30%. Cea mai mare pe care am avut-o pe un time frame de o săptămână de zile a fost 46%. Dar se trimiteau foarte puține mail-uri, iar volumul de trafic era foarte mic. Asta fiind varianta beta, nu va mai fi folosită decât săptămâna asta și săptămâna viitoare, urmând ca peste două săptămâni să fie lansată varianta V3 din punctul nostru de vedere, V2 pentru clienți. V2 care este self-service. Îl implementați JavaScript events, după care, în funcție de nevoile voastre, vă creați trigger-e, le spuneți să plece la un anumit time frame sau cu timp optim, cum am zis, în funcție de preferințele fiecărui utilizator. Vă creați segmentele de comunicare cu clienții, vă creați mesajele live, aveți template-uri, bineînțeles, și în funcție de template-uri. Le puteți optimiza cu logo, culori și cromatic, absolut ce aveți nevoie, și text. Le faceți setările de afișare și vă puteți aștepta în termen de 30-60 zile la o dublare a vânzărilor. La modul cel mai sincer, asta e un client care a sus vite de 400 sau de 500 de milioane pe lună și el a ajuns doar prin e-mail-urile personalizate și prin abonarea dinamică să vândă de 25-23 de mii de lei în plus. Dacă schimb aici intervalul și mergem pe perioada 20 martie, înainte de Paște, 18. Vânzările erau undeva la 28.000 de lei înainte de Paște, dar au fost astea 4 zile care au afectat destul de mult vânzările. Bun. Alte lucruri interesante n-am să vă mai spun, decât o să le citiți în ziar și începând peste, până cu 1 mai sau 5 mai, când o să anunțăm și faptul că am luat un nou partener în firmă, o persoană, cred una dintre cele mai vechi persoane din online-ul din România și una dintre cele mai bogate, să spunem și pe aia sinceră, ne va cumpăra în proporție de 30% softul și o să ne dăm tot interesul să-l ducem pe piața internațională. O să facem toate eforturile necesare să ajungem în UK, în China și în state. Întrebări? Poftim? Prețurile sunt în funcție, dacă totul e personalizat și prețul tău e personalizat. Ai
10.000 de abonați la newsletter și 40.000 de vizitatori pe lună pe site, te costă undeva la 200 de euro pe lună. Ai, te rog. Te rog, te mă scâd. Ai 50.000 de abonați la newsletter și 500.000 de vizitatori pe site, te costă undeva la 3.100 de euro pe lună. Te rog. Nu, se referă la grupul, la traficul pe care l-am generat prin mail-uri, prin trimiterea de trigger. Ca să ne fie foarte clar, este vorba despre segmentul de audiență pe care l-am targetat. Da, targetat, exact. Ceea ce înseamnă că un 46% rată de conversie ar fi din 100 de utilizatori pe care... Din, în cazul de față, din 1000 de vizitatori. În cazul de față, 1000 de vizitatori. Perfect, perfect de acord cu tine, dar dacă aș merge cu raționamentul tău, ar trebui să gândesc audiența de remarketing, segmentul de remarketing către care primit comunic, da, să raportez rata de conversie la segmentul respectiv, nu? Adică dacă am 1000 de utilizatori în lista mea de remarketing pentru utilizatorii care au adăugat cu poștă, dar n-au finalizat comanda, aș spune că rata de conversie pe care trebuie să o analizez să fie de, chiar dacă e 1% raportat la tot site-ul, da, de ce, stai cu tine, că eu nu înțeleg de ce spui că raportez la tot traficul, nu raportez la traficul venit din marketing. Dar eu nu știu la ce se raportează, la traficul venit din marketing. Dar și el spune același lucru, că la toată la marketing așa este. Hai mai pune la întrebarea că ne-ai pierdut pe toți. Nu, vei că confundă un pic. La marketing se referă strict la traficul din marketing, nu se referă la tot traficul. Ok. Întrebarea mea era pentru el dacă rata de conversie de 46% este din tot traficul. Nu, doar din segmentul pe care eu l-am targetat prin mail-uri, prin mesaje, prin comunicări personalizate. N-am cum să am 46%, dacă aș avea 46% rată de conversie pe tot site-ul, ne-am îmbogățit toți. Adică sunt doar din cei despre care știi că... Exact, din cei despre care am istoric și cu care pot să comunic și care acceptă comunicarea de la mine. Cu restul utilizatorilor comunicăm prin mesaje live. Dar pe istoricul acestui client nu am setat trigger-ul live. Se vor seta începând cu data de 1 mai. Mai am și o întrebare care e chiar punctuală. Te rog. Cât de repede poți să profilezi? Dacă eu, de exemplu, vin mâine la tine cu, să spunem, 10.000 de abonați la newsletter-ul meu, pe care da. Și bag în sistemul tău, cât de repede sau cât de multe e-mail-uri trebuie să trimit până când tu reușești să ai cât de cât niște date pe care să le putem folosi exact în ideea asta de a... Îmi trebuie o singură vizită. Acum e modul în care răspund utilizatorii tăi. Clientul pe care povestesc are 9.000 sau 10.000 de abonați la newsletter, monitorizez 6.336. Adică îi știi în momentul în care intră pe site. Da, în momentul în care intră pe site, se face matching JavaScript, face matching către adresa lor de e-mail, care au venit din trigger sau din newsletter, și experiența pe care au pe site. Și atunci pot să comunic cu ei, să le dau recomandări în funcție de ce au vizualizat sau ce au cumpărat. Pentru că se setează și un alt tip de trigger. Dacă am cumpărat sacou gri, mâine S, că am 1.72, mâine primesc pantaloni bej S și cămașa albastră S. Toate pe mărimea mea, toate pe profilul meu. Există un CRM, un customer, îi spunem noi, tabului, există un CRM care știe date despre fiecare utilizator și îi trimis dacă el are nevoie de, dacă el a văzut pantofi 40, nu îi trimis 44 produse la care tu ai stoc 44 sau 43. Îi trimis produse la care ai stoc 40, pentru că el asta caută. Deci îi profilez pe măsură ce ei vin. Până ca să ajungem la 6.336 de utilizatori din 9.000, am avut nevoie de 4 luni de zile. Acum, dacă ei deschid newsletter-ul și dau bani... Eu timp de 4 luni de zile trebuie să plătesc abonamentul... Nu, vei începe să producă bani din prima zi. Dacă astăzi ai început să-l folosești, mâine la prima trigger trimise deja ai și primele vânzări. Dar nu putem să... Noi monitorizăm pe dosare vin. Dar dacă ei nu vin, n-am ce să monitorizăm. Îi monitorizăm doar live pe cei la care le afișăm mesaje. Și, de exemplu, poți să setezi și un gen de autoresponder. De exemplu, nu știu, eu organizez un concurs
în care primul trigger este s-a înscris la concurs și eu i-am luat nume, e-mail, sex. Da, în momentul ăla captat și eu, dacă ai de targeting instalat, captez și eu toată informația pe care ți-a dat utilizatorul și tu poți să și apoi, pe urmă, tu, de exemplu, poți să-mi setezi un autoresponder în care, nu știu, să... Tu poți să setezi, nu eu. Începând de la întâi, mai tu vei putea să setezi cu flow al informațiilor. Prima oară îi dai un mail, dacă nu l-a deschis, îi mai dai încă unul. Dacă a deschis și nu a dat click, îi dai SMS. Dacă a deschis, a dat click și a ajuns pe site, îi accesezi mesajul ăsta, dacă nu îi accesezi mesajul celălalt. Deci tu setezi flow-ul de informații, astfel încât să-i faci să cumpere. Te rog. Am două întrebări. Te rog. Una, unde stau datele? La noi, pe server. De fapt, la Google, pe server. Doi, ai spus că ai dat exemplu cu cămașa, că și-a cumpărat un sapu și după care îi sugerezi pantalon, nu știu ce, criteriile astea. Cine le face și la ce nivel se fac? Pentru că, de exemplu, e o întrebare grea. La nivel de produs. Da? La nivel de categorie. Sau sub categorie. Exact. E o întrebare grea. Motiv pentru care am găsit o soluție parțială, cred eu, și anume, te las pe tine ca operator al site-ului să faci recomandările, îți listezi comenzile și te las pe tine să adaugi la produsul ăsta, se potrivește ăsta, ăsta și ăsta, că îți cunoști produsele din site și eu îți mai fac niște sugestii. Sugestii pe care le fac în funcție de experiența celorlalți utilizatori raportat la produsul vizualizat sau la produsul comandat. Adică dacă X mi-a comandat sacoul, iar Y mi-a comandat cămașa, consider, softul meu consideră că cămașa e relevantă pentru tine, însă nu e acțiunea singură. Va trebui ca tu să-i dai un ok să te acord cu produsul pe care îl recomanzi. Aici e puțin tricky. Singura soluție e să ai operatori care să tragă relații între produse. Dacă ai făcut chestia asta, noi ne folosim de relațiile respective. Da, dar nu este suficient chestia asta, pentru că, în primul rând, cel care face trebuie să cunoască foarte bine comportamentul cumpărătorilor. Pentru că, din moment ce sistemul funcționează exact pe principiul ăsta, atunci el ar trebui să știe la nivel de produs, deci nu numai la nivel de faptul că ai o cămașă verde și se potrivește, sau ce cred eu, ca și comerciant, că se potrivește pantalon portocaliu. Ar trebui, păi nu, asta zic, ar trebui ca acel comportament al cumpărătorului să îmi sugereze mie că trebuie să-i potrivesc lui. Primești sugestia asta. Primești sugestia asta, însă nu poți iau decizia asta pentru tine, că s-ar putea ca rezultatele, rezultatele nu sunt întotdeauna cele mai relevante pe partea asta. Decât dacă ai relații trase între produse. Noi ce putem să facem? Să monitorizăm activitatea lor raportată la produsul respectiv. Raportat la sacou, văd dacă au mai cumpărat după sacou ce au cumpărat. Și dacă am 10 care au cumpărat cămașa, sau 5, sau 3, consider că e relevantă. Și atunci îți sugerez, uite, s-ar putea să-i placă produsul ăsta și ți-l sugerez doar dacă există o relație trasă între mărimi. Adică dacă eu am cumpărat S, îți sugerez produsul ăsta doar dacă ai S la el. Ce înseamnă asta? Sunt milioane de combinații pe care le poți face. Avem servere, acolo e cea mai mare problemă la noi. Exact. Pentru că load-ul la server crește foarte mult în momentul în care trebuie să selectez produse recomandate pentru un anumit trigger sau pentru un anumit comandă. Acolo, într-adevăr, aia e provocarea pe care consider că am depășit-o până acum. Avem vreo 15 clienți și still counting. Deci nu avem niciunul are probleme de... Și totul se întâmplă rapid. Adică în câteva secunde eu îți sugerez deja produsele pe care consider, sau softul pe care consideră softul în funcție de algoritmul pe care îl are, că s-ar potrivi pentru clientul tău. Da, dar comerciantul e pus în fața unor multitudini de alegeri pe care trebuie să le fac. Să-și dai ok-ul pentru toate variantele care... Doar pentru recomandări la comenzi existente, atenție! Deci doar pentru celelalte pleacă automat, dar doar pentru recomandări la comenzi existente. Că poți să zic, ți se potrivesc, dar nu poți să zic, la produsul comandat de tine, ți se potrivesc astea. Că poți să cumperi iPhone și o să-ți dau haine. Și nu știu cât de relevant e acolo, dacă vrei să folosești chestia asta, dacă vrei să folosești recomandările astea, va trebui să o faci manual sau să dai un ok la sugestiile noastre. 30-50 de comenzi pe zi, un operator face asta într-o jumătate de oră. E singurul lucru care are nevoie de human interaction. Da, primele... Eu aș vrea să spun. Din datele prezentate,
Da. Da, pe IT am testat-o. Să fiu sincer că sunt pas 1-2. Ok. Și sunt sincer. O facem acum la nivel general, astfel încât tu, ca utilizator, să-ți o customizezi în funcție de necesitățile și de nevoile tale. Dacă tu ești pe ITNC și ai marge micuțe, dar ok, vinzi la volum și așa, ți-o customizezi tu de așa natură, încât să o folosești, poți să o folosești la, pentru orice... Am înțeles întrebarea ta, dar ce vreau să zic e că tu ești cel care decide ce face cu ea. Da. Cum ai putea să faci segmentarea asta la un produs IT, de exemplu? Pe parametrii pe care eu îți parsez site-ul. Deci pe lângă faptul că implementez eventuri, noi facem și o parsare a site-ului în spate. Și eu îți captez toate event, toate variabilele de pe pagina de produs. Și tu poți să faci o filtrare după, vrei să vezi toți utilizatorii care au văzut laptopuri cu prețul peste 5.000 de lei și nu au văzut... Nu știu. Face și click-tel, nu? Nu știu dacă click-tel, am auzit de ei, recunosc, nu știu ce fac și nu știu dacă click-tel îți permite să comunici cu segmentul respectiv, cu profilul respectiv de utilizator. Noi îți permitem să comunici cu ei. Și raportarea întrebarea ta de perioadă de trial, da, 30 de zile se folosește gratuit, dacă consideri că ți se potrivește și îți dă rezultate, plătești cele 30 de zile și continuăm. Dacă nu, ne strângem mâna și fiecare pot rămâne. Nu mai continuăm discuția în pauză, avem 15 minute pauză. Mersi frumos! Mulțumim!